mai bună ochii după mine, ceartă-te cu bucătari pe răină. Nașule, mai răbăite cu pahar, spune-i bună pe cărare. Decât să-ți mai bună ochii după mine, ceartă-te cu bucătari pe răină. Nașule, ascultă-te vino, lasă-o ușor cu vinul. Ești așoită, nașule, iubeți-n picioarele. Nașule, ascultă ce zice vina, lasă-o ușor cu vinul. Ești așoită, nașule, iubeți-n picioarele. E live sau fac numai video? Ar mai video? E live, hai. După aia facem live. Urmează și mai Hai, după înapoi, muzica trească, da? Hai, ridică-te picioare! Hai, de picioare, vă rog frumos! Mulți ani trăiască, mulți